Salutare pe canalul Davi Feraru și uite, ăsta mi-a venit toată comanda. Asta e calculatorul cu luminițe, aici e tastatura, da, o să vă arăt jocurile care le am. Am Lego Legends, Counter-Strike, CSGO și toate sunt jocurile mele. Da, ăsta e primul meu calculator. Nu mă laud, dar l-am primit, uite, l-am primit deja mea. Uitați-vă. Vă place cum face? Așa, să dați un like și subscribe, numărul controlat de la CSP, conectat de la fratele meu. Și mi dă mie pe a lui, da. Acesta a fost videoclipul, dacă v-a plăcut videoclipul, pa, pa!